Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta, din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău, pentru următoarele 24 de ore. Da? Te rog să ții cont că nu e neapărat de dragoste, putem să discutăm și despre prieteni, familie, bani, surpriză, toate domeniile. Hai să vedem ce zice tarotul. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături, contează mult pentru mine. Sper din suflet să fie de folos informațiile. Ia uite, văd aici o victorie, o bucurie. Avem o regină de bâte, asul de cupe, 4 de monede. Uite, dacă ești femeie, văd aici că parcă ți-ai recăpătat încrederea în tine. Da? Ai niște sentimente noi, niște emoții noi, te simți apreciată, te simți iubită, te simți dorită. Sau pur și simplu ești într-un moment în care zici gata, vreau să-mi trăiesc viața, vreau să mă bucur de ceea ce am în jurul meu. Văd aici o legătură cu zodii de foc pentru unii, leu, berbec, săgetător, dar văd foarte clar aici și faptul că parcă ai cunoscut o nouă persoană sau te gândești la o nouă afacere, la o nouă investiție, poate să fie și asta. Da? Apoi, avem aici 6 de bâte. 6 de bâte înseamnă că, nu știu, ești victorios într-o situație sau ai ieșit victorios. Poate ai aflat o veste oficială undeva, ai postat ceva și a fost apreciat. Deci o bucurie, poate să fie și ceva banal, da? Ceva pentru sufletelul tău. Văd o persoană aici victorioasă după o perioadă agitată. Da? Doar că e în regatul reginei de bâte. Acum fie e victoria ta, fie este o victorie într-un ceva, drag ție. Și ce urmează? Avem echilibrul, o legătură cu zodia săgetător, dar poate să urmeze aici și un moment de pace, de liniște pentru tine. Un moment de bucurie pentru sufletul tău. Mai văd și o împăcare sau o revedere cu cineva. Nu știu, te revezi cu o persoană dragă ție, cu un prieten. Îți recapeți liniștea, îți recapeți echilibrul. Hai să vedem despre ce este vorba. Uite, hai să vedem ce e cu 6-le astea de bâte. Ei, aici poate să fie și o victorie într-o relație, într-o colaborare. Da, poate ai avut o întâlnire cu persoana iubită și a fost totul ok. Pe de altă parte, văd aici că e ca și cum ai aflat de o căsătorie sau afli de o logodnă, de ceva oficial. Mai văd și o hotărâre mare în legătură cu o relație, care, nu știu, poate s-a luat sau urmează să se ia. Poate recent ai intrat în contact sau poate ai în mintea ta o persoană care îi place mult să se arate în lume, să se arate în societate. Contează mult pentru persoana asta victoria, reputația, cum pozează în fața lumii. Și poate este o persoană care, nu știu, e într-o relație sau poate este o persoană care se gândește, da, la o relație cu tine. Zice gata, am victoria, am bucuria. Hai să vedem ce e cu echilibru aici. Un inamic. Nu știu, poate reușești să faci pace cu un inamic sau cu o persoană care n-are intenții bune. Ia să vedem. Aici parcă reușești să vindești ceva legat de casa ta, de familia ta. Poate să fie și o revedere cu cineva sau o împăcare, dar este mai mult ceva oficial, deci nu văd foarte multe emoții sau sentimente. Mai vreau o carte. Ce e cu echilibrul aici? Parcă e cineva care vine și te ia prin învăluire. Da? Poate să fie cineva care vine și își cere bani sau poate să fie cineva care vine și încearcă să te convingă de un anumit lucru. Poate e un prieten care vine și îți cere ajutorul sau îți propune ceva și atunci trebuie să negociați. Da? Trebuie să găsiți un punct de mijloc. Ia să mai vedem noi. Poate este și un prieten pe care ți-l faci și e un prieten, nu știu, de la muncă, de la școală, de unde ești tu.
da? Uite, văd o întâlnire aici cu cineva. Sau o discuție pe care o ai, da? Nu e neapărat nevoie să fie o întâlnire fizică. Hai să vedem profesional sau financiar. Avem Regina de Spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Însă văd că e ca și cum se clarifică ceva legat de banii tăi, legat de muncă. Unii poate aveți legătură cu o instituție publică, cu niște acte, cu o firmă, deci ceva trebuie rezolvat aici. Regina de Spade este o femeie foarte rece, dură, e o persoană care lucrează cu actele sau lucrează mult cu mintea. Este o persoană foarte rațională, să știi, foarte sigură pe ea. Iar apoi avem 4 de bâte, deci uite, o victorie, o bucurie aici. Undeva pe la amiază primești un răspuns pozitiv. Parcă se organizează aici ceva, o petrecere, o reuniune. Dacă aștepți un răspuns legat de bani, legat de muncă, atunci acesta este pozitiv. Deci se rezolvă ce vrei tu. Hai să vedem ce e cu regina asta de spade. No. Aici poate să fie o decizie legată de un grup mai mare de oameni, o ședință care are loc. Și parcă e cineva care te privește aici de la distanță sau care își face planuri pe un termen mai lung cu tine. Un răspuns aici pe care poate l-aștepți de la distanță, de la depărtare. Hai să vedem 4 ăsta de bâte ce zice. Dragoste. Ia uite. Deci poate primești un răspuns pozitiv în legătură cu o pasiune pe care o ai. Unii poate vă duce și vă cumpărați ceva pentru sufletul vostru, dar în alte cazuri vedeți că dragostea poate să apară pe la muncă. Da? Ia uite, și e cu mare noroc. Cu mare noroc. E cineva care suspină aici. Da? Poate tu suspini după un răspuns pozitiv pe care îl aștepți și să știi că vine răspunsul, deci e ok. Văd o persoană care se uită, da? Suspină după tine, suspină după ceva. Ia să mai vedem o carte. Cineva, uite, care e cu gândul la tine, nu știu, poate să fie aici și faptul că aștepți un răspuns, da? Care contează mult pentru tine și răspunsul ăsta vine. Doar că aici e posibil să afli și de o persoană care are niște probleme financiare sau care are niște probleme, poate, de sănătate. Este o persoană care are niște regrete aici, asta văd clar. Să vedem surpriza, 8 de cupe. Surpriza e că cineva abandonează un anumit lucru. Poate surpriza ține și de faptul că cineva zice hai să dăm uitării tot ce a fost și hai să o luăm de la capăt. Sau surpriza poate să fie și o despărțire de care afli, o amânare. 8 de monede. Cineva zice hai să lăsăm ce e rău deoparte și hai să lucrăm la relație. Sau hai să mergem la următorul proiect, mai poate să fie. Deci 8 de cupe, 8 de monede. Cineva lasă emoțiile deoparte și trece la fapte. Hai să vedem, 8 de cupe. Ce se lasă în spate? E cineva care lasă în spate, nu știu, o femeie sau cineva care lasă în spate o situație care a fost ciudată. Uite, o problemă. Da? Poate e o problemă cu o femeie sau o problemă feminină. Mai poate să fie și, nu știu, faptul că cineva, uite, lasă deoparte, uite, gelozia, falsitatea. Văd o femeie care are legătură cu zona medicală aici. Fie are o problemă de sănătate, fie lucrează prin domeniu. Hai să vedem încotro. Încotro, uite, spre fidelitate. Deci e cineva aici care îți propune prietenie. Da? Ai vrea o carte. Speranță. Deci
Cineva care vine către tine cu mare speranță și cu dorință de a fi prieten sau cu dorință de împăcare mai poate să fie. Și să vedem ce e cu 8-ul ăsta de monede aici. Și surpriza e că cineva va încerca să te liniștească, da? Sau cineva va încerca să lucreze la această problemă care este. Pentru că din nou văd aici gelozie, o inamică sau o persoană falsă. Deci cineva care e gelos sau geloasă. Dar are legătură și cu o problemă mare financiară pe care cineva o are. O pierdere mare. Uite, am clarificat și mi-a ieșit ceva legat de o sumă mare de bani. O casă, o instituție. Ia să vedem noi și... Uite, iar a ieșit banii. Deci nu știu, e ceva legat de bani aici. Un noroc foarte mare. Într-un timp scurt, ceva se închide și are legătură cu un triunghi sau cineva care trebuie să aleagă, ori în stânga, ori în dreapta. Ei poate este vorba despre o decizie legată de zona profesională și de asta mi-au ieșit banii. Sau este o decizie legată de iubire, poate să fie. Cineva vrea să repare o relație, cineva vrea să o ia de la zero. Avem o femeie cu părul deschis la culoare, o șansă, un noroc. E ca și cum destinul își bagă coada. Și un cadou, o surpriză. Mai vreau o carte. Un copil, avem aici, sau o persoană tânără, este o persoană sinceră, inocentă și o relație serioasă, o căsătorie, un parteneriat poate să fie. E ceva important. Surpriza, uite, ține și de o întâlnire, o cină romantică, un vin pe care îl bei cu cineva, o ieșire, da? În care, uite, parcă se așterne liniștea, se așterne pacea. Aici sunt niște discuții din astea elevate, discuții înalte. Poate este și o întâlnire la o zi sfântă, la o zi mare sau undeva pe la amiază mai poate să fie. Dar uite, din nou, deci e ceva destinat aici. Deci e ceva destinat. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Și cineva e clar că vrea o împăcare, vrea... Uite, s-au întors niște cărți și că renunță la fosta relație. A venit timpul să cureți energiile. Apoi avem iartă și învață. Pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât experiențele tale în prezent vor fi mult mai frumoase. Pentru că atunci când stai în suflet cu o pierdere, cu o răzbunare, cu niște gânduri dintre astea așa ciudate, e clar că îți pierzi energia iurea și nu mai ai un vibe bun, nu mai atragi lucruri bune. Deci îngerii zic să ierți, da? Poate se întoarce cineva din trecutul tău, dar poate este un fost prieten, poate este o fostă iubire, poate e un fost șef care te vrea înapoi. Aici e clar că trebuie iertare, da? De asta se întoarce, de asta de multe ori sunt întoarcerile astea. Tocmai pentru a învăța o lecție și apoi, fiecare pe drumul său. Sau, nu știu, vă împăcați, eu nu mă bag, fiecare cum consideră. Îngerii mai spun să faci efortul, că iubirea adevărată necesită și efort, are și părți bune și părți mai puțin bune. Parcă apare ceva, dar tu ești prins acolo în trecut. Sau nu vezi, știi cum e, nu vezi pădurea de copaci. Și avem aici, uite, copilul, ci că iubirea ta începe să fie afectată de către un copil. Fie lipsa unui copil, fie aici poate să fie vorba de o atitudine imatură pe care cineva o are.
Și tot cartea asta poate să însemne, în acest context mă refer, și faptul că cineva, nu știu, se comportă ca un copil. Mai vreau o carte. Tare ciudat. Împăcare, ia uite, cineva se întoarce din trecutul tău. Deci e clar, clar. Deci aici ceva se întoarce din trecut. Ți-am zis că e o fostă relație, că e un fost prieten, că e cineva din familie pe care nu l-ai mai văzut de mult timp, că e un fost șef. Ceva se întoarce, da? Ceva se întoarce. Aici văd că atracție e adevărat. Este. Sau dorință. Nu cred că am luat mesaje din tarotul meu și chiar asta voiam să fac. Ia să vedem ce zice și tarotul meu, în special cu surpriza asta, că e interesant. Deci, e interesant. Surpriza ține de o veste bună pe care o primești, dar și o ceartă. Sau o veste bună în legătură cu o ceartă. Mai vreau o carte. Boală și bucurie de departe. Aici nu știu, poate e cineva care îți dă mesaj și spune, băi, uite, trec printr-o perioadă aiurea, ajută-mă, dă-mi un sfat. O invitație la proces și judecată, o invitație să te întâlnești cu cineva și să clarifici o poveste. Mai vreau o carte. Musafiri, ia uite, deci surpriza, nu știu, ori te duci undeva în vizită, te duci să-ți rezolvi ceva și acolo e surpriza sau mai poate să fie cineva care îți vine în vizită. Ia uite, s-a întors cartea asta, dar e în plan personal cartea asta. Avem cineva care vrea să te revadă. Un prieten sincer și o pagubă, o pierdere. Deci poate e cineva care e sincer, doar așa cum am zis eu, trece printr-o pagubă, printr-o pierdere, printr-un moment complicat, dificil. O ultimă carte voi cere. S-au întors mai multe. Un bărbat matur, un bărbat asumat, cineva alături de care te simți bine și noroc. Noroc. Deci e clar aici o întâlnire cu cineva sau o conversație în care se spun niște lucruri. Ia uite, dar te dorește cineva. Deci am zis eu bine că aici lucrurile sunt puțin aglomerate. Și este și o veste despre final. Uite. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Dacă vrei și tu o analiză pentru sufletul tău și vrei să vezi ce gândește, ce simte, vrei să vezi culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine, vrei să vezi și o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit cu drag pe aplicația Cristina Zurba Tarot. Este o aplicație care îmi poartă numele, ai link în primul comentariu dacă ești curios. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.